Vă salut și bine ați revenit pe canalul meu. Sunteți la Pomicula în Alban pentru cei care veniți pentru prima dată pe acest canal. Vă reamintesc că sunt lucrări foarte multe de făcut vara, mai multe decât iarna, deși lumea e concentrată pe lucrările de iarnă, adică pe perioada de repaus vegetativ. Paradoxal, deci toată lumea urmărește tutorialele, cele mai multe vizualizări se fac iarna, iar vara, când sunt cele mai multe lucrări, vizualizările scad pentru că lumea nu dă importanță lucrărilor de vară. Haideți să vorbim astăzi despre o lucrare foarte importantă. Eu am mai făcut un tutorial anterior în care am vorbit despre cicada cântătoare sau gălăgioasă. Este acea cicadă care scoate sunete ca și un greier, numai că greierul le face scurt și repetitiv, ori cicada asta gălăgioasă face un zgomot prelungit și asurzitor chiar. Nu este o insectă foarte periculoasă la prima vedere, dar se mulțește repede la noi în România pentru că generația este odată pe an, la 2 ani sau chiar la 3 ani. Dar odată ce depune ouăle, depune 100, chiar 200 de ouă. Ceea ce înseamnă că peste un an sau peste 2 ani, această insectă va fi de 200 de ori mai numeroasă. Gălăgia este infernală. Ce putem să facem noi vara când considerăm că totul e în regulă? Cum acum suntem în luna august, pe data de 18. Ce facem noi acum? Totul e în regulă, dacă a fructificat pomul recoltăm, dacă nu recoltăm, tratamente nu mai facem că în perioada de când nu se mai fac tratamente pentru că fructele sunt în pârgă majoritatea lor și suntem pe recoltare, să spunem așa, pe beneficii. Dar ia vedeți dumneavoastră ce se întâmplă la ora asta. Ne apropiem cu camera și ce putem să facem noi? Vedeți aici, pe acest lăstar, este un prun tânăr de 3 ani. Ăsta e lăstar, tot ce vedeți în mâna mea aici sunt doar lăstari. Vedeți ce se întâmplă? Această insectă gălăgioasă își face zborul în iunie și iulie, perioada când face gălăgie cea mai mare. Tot după acest zbor fac în perechiere, depune ouăle. Înțeapă ramura odată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5 ori, de câte ori consideră că are numărul de ouă. Iar la fiecare înțepătură este injectat o serie de ouă, care, de câte am numărat eu, o să vedeți și poze pe ecran, sunt în jur de 17 ouă pe fiecare înțepătură. Practic înțeapă și trage o serie scurtă de gloanțe până injectează 17 bucăți, se mută 1 centimetru, injectează încă o serie scurtă și așa mai departe până termină de toate gloanțele. Aceste ouă sunt depuse foarte grupați și una lângă alta, așa se fac, deci undeva de genul ăsta așa stau, lungi și stau grupate așa cum au fost inserate. În toamnă aceste ouă eclozează, se lasă și cad pe sol. Odată ce cad pe sol, intră în sol, își fac loc cu propriile forțe, se duc în sol, se adâncesc acolo, se instalează pe rădăcini și consumă din seva rădăcinilor. Dacă sunt puțini la număr, nicio problemă. Dar dacă nu intervenim să facem o reducere a populației, se mulțesc îngrozitor de mult și atunci rădăcina le suportă mai greu sau nu mai suportă pomul propriu-zis. Adică coroana începe să sufere, se îngălbenește, începe să usuce pe anumite ramuri până cedează pomul. Și atunci ce facem noi vara, acum în august, când ele nu mai, deci insectele atunci au dispărut, dar au rămas ouăle care urmează să eclozeze, să facă larve, să intre în sol. Venim și facem în felul următor. Vedeți dumneavoastră aici, a depus aici o serie scurtă, mai sus a depus o serie, la fel, dar începăturile sunt mult mai dese, 1, 2, 3, 4 grupate, deci n-a mai avut răbdare să mai facă deplasări și le-a băgat pe toate una lângă alta. Deci aici avem 4 ori 17 ouă. 4 ori 17 ouă. Vedeți, și ramura este mai umflată, mai îngroșată, pentru că s-au depus foarte mult în același loc. Ramura asta, acum să știți că nu este afectată. Ea se va cicatriza după ce eclozează aceste ouă, puietul cade, ea se cicatrizează. Deci acest lăstar la anul va fi o ramură de 1 an, cicatrizată perfect. Iar următoarea generație va începe lăstarii care pornesc
de la subțioarea frunzelor. Se vor depune pe lăstari, deci nu depune ouăle pe ramuri. Pe ramuri depune cicada gheboasă. Am mai vorbit noi și o să mai vorbim. Ce facem noi în situația asta? Am trecut, am observat, venim și scurtăm, sau mai bine zis, eliminăm partea asta deasupra, vedeți, a lăstarului și ne uităm bine să nu mai aibă cumva și alte depuneri. Ia uitați, mai avem o depunere mică aici, vedeți? Aceste depuneri le păstrăm. Le păstrăm, deci dăm jos doar lăstarul sănătos, iar partea asta care este inserată, vedeți, o păstrăm, o punem într-un vas pe care îl pregătim mai dinainte, vedeți, punem așa și continuăm lucrarea. Deci, am scurtat partea de sus, segmentul infestat îl păstrăm, restul dăm jos, dar segmentul infestat îl păstrăm, uitați. Deci până acum avem 3 segmente infestate pe care noi le păstrăm, adică le punem în găleată, găleata care la un moment dat o să punem apă cu o soluție pe bază de insecticid, lăsăm acolo câteva zile să fim siguri că a pătruns insecticidul în ramura respectivă, a ajuns la ou și le-a distrus, după care putem să aruncăm tot conținutul, adică ramurile cele afectate. Deci singura soluție ca să ținem sub control înmulțirea acestor cicadei este să eliminăm ouăle din pom. Adică vedem că ramura este injectată, am scos segmentul injectat respectiv, l-am băgat acolo, îl distrugem. Asta înseamnă că menținem sub control populația lor. Dacă nu facem acest lucru, am spus, se mulțește extraordinar de mult. Și atunci ajunge la rădăcina pomului o cantitate mare de larve care sug seva rădăcinilor. Și pomul se debilitează, devine debil și îl compromitem. Iată o lucrare care se poate face vara, trecând prin livadă, ne plimbăm cu foarfica în mână, o găleată, un vas în care să recoltăm porțiuni infectate și atunci suntem siguri că am făcut o treabă bună, am făcut o treabă bună pentru pomii noștri. Și voi reveni cu un alt tutorial în care voi vorbi despre gândacul negru al puieților. O să vedeți cât este de periculos acest gândac negru al puieților și ce trebuie să facem noi ca să îi limităm, tot așa, să limităm perpetuarea speciei în așa fel încât să mulțească, să ne afecteze nouă producția, pentru că am spus și cu alte ocazii, insectele nu au limite. Nu au limite, deci nu sunt ca oameni să mâncăm și noi să lăsăm și insectele și toate viețuitoarele să trăiască. Nu! Ei caută să ocupe tot, să termine tot și pe noi să ne lase fără hrană. Ăsta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă că este un abonament gratuit pe acest canal de informații horticole, distribuiți dacă aveți aceste posibilități. La revedere și succes pe toată linia!